Sau cred că bullying-ul în școli, chestia asta de făcut miștori pe seama altuia, este foarte, foarte modern și este foarte la modă și este peste tot în școli. Și din păcate aia mai mari fac miștori de aia mai mici și câteodată le mai dă și câte două palme după ceafă. Păi dacă am țigani. Mă, Maria, nu trebuie să... Țiganii sunt și ei tot oameni, dar pentru țiganii aia, poate nu toți or fi handicapați, poate mai sunt și țigani buni. Poate mai sunt și țigani de nota 10 cu care poți să te înțelegi cu ei. Cum nu poți să generalizezi, să spui, să le pui o etichetă, să zici, băi, gata, e țigan. Țigan. Dar da, ce se întâmplă în școli, adică se întâmpla pe vremea mea, asta e, ca în armată, știi cum e. Mai ții niște palme după ceafă de la aia mai mari, asta este legea firii. Mai ții miștori, mai te pun aia mai mari să faci flotări degeaba. Legea asta, ca în armată. Dar nu suport, frate. Vii la mine pe live-ul meu și te iei de mine? Păi, ce ți-am făcut? Hai să avem o conversație decentă. Nu permit nimănui să facă tarantele de-astea cu mine. A mai intrat cineva? Da, a mai intrat cineva, așa se pare. O fi Andrei, care nu poate să comenteze. Andrei este un fan, hater. Nu-i place, dar îi place, intră, iese, nu-mi dă subscribe, dar dă unsubscribe, ban, dă unsubscribe, ban, subscribe. Hotărăște-te, Andrei. Băi, copii, bă. El a fost ca ieșit. Andrei. După o zi de căcat, în care nu mai eu știu pe unde am intrat, prin ce drumuri înguste, prin ce păduri am luat-o, că nu mi-a mers satna, că am pierdut mult timp să reglez și să mă aducă pe drumul cel bun. Și prin cât stres am făcut, că am trecut, că m-a luat stresul de la stomac. Să intre unul de ăsta să mă ia la mișto,